Măsurați că s-a mărit volumul. Lumea, începem Multicraft. N-am putut să-mi iau Minecraft, e prea scump. O să-mi iau mai târziu Minecraft de pe Aptoid. Dar până acum m-am gândit să jucăm și noi Multicraft. Am început prima lume, am jucat eu singur. Acum hai să începem o lume separată. Hai pe creativ mod. Începem pe creativ mod să ne luăm toate itemele. După aceea o să ne... Puh, mai pot să vorbesc, nu mai pot să formulez două cuvinte. Mă dur. What the fuck? Nu se vede nimic. Da. Mă scuzați, sunt puțin nervos la ora asta. What the fuck? Nu mai pot nimic. Stau prost cu nervii. Asta stau prost puțin cu nervii. Sunt prea OP merele astea. Ne să mă prind să râd. Cred că o să stai pe filmare momentele acestea. Bă, ceasul ăla chiar e mișto, foarte mișto făcut. Mișto de gând. Adevărat Minecraft. Hai, acum chiar o să stăm, nene. Mă scuzați, mi-e resudat, sunt și eu normal. Mai râd și eu. Nu știu, am auzit că youtuberii sunt considerați parcă nu sunt oameni. Am văzut un videoclip că prin care înseamnă și un youtuber ăștia nu, un videoclip material pe aici că nu putem nici noi să stăm zilnic sau nici. Și nu credeți că noi putem să ne ținem mereu. Ar fi X-Laser. Nu poate el să se abține să nu începe. Dacă caracterul uman e așa, și când filmăm suntem la fel. Acum nu vreau să zic de ce nu mă apucam mai devreme de YouTube. Nu m-am apucat mai devreme de YouTube. Nu m-au lăsat părinții. A fost foarte enervant că nu se lasă părinții, e foarte enervant. Sper să fie noapte foarte... Motherfucker! Ce mișto textura! Fuck! Ce mișto e textura! Cred că o să spargem. Nu știu. Nu pot să spargem asta. Nu am nevoie. Sunt full armură. Gata. Exit to menu. Sper să se salveze. Play, nu! Am uitat. Fuck. Uitați, și eu așa mai scap 2-3 jurătării printr-un videoclip. What the fuck. Nici cred că o să fac 2 episoade mai bine. Ar fi enervant să vă țin în suspans. Că așa, peste 2 zile începe școala. Hai că vă las și vouă reclama.
Hai că vă dau pe pauză. Am revenit. După... A durat foarte puțin. Nu știu de ce nu v-am lăsat să vedeți. Mai am și apucăturile mele. Nu știu, să nu scrieți în comentarii. N-am armura! Nu! Nu! Stai că mă enervez în halul ăla. Cum? Le-am! De ce mi-arăta că nu le am? Eu sunt așa mai enervat. E mișto că și fără creativ poți să zbori. Să ziceți dacă voi... Discuția de azi... Mă gândesc despre ce să fie. Că nu știu, că dacă vorbesc ceva greșit o să-mi scrieți în comentarii. De ce ai vorbit de asta? Da. Și să nu ziceți că unii dintre voi nu sunteți așa. Despre hateri. Am avut alt canal de YouTube care ziceam despre wrestling. Și un hater, am uitat cum îl chema, tot mă făcea bou. Deoarece mai greșeam puțin. Cum ar fi, vorbeam de un wrestler și ziceam, ăla e din 2004. Bă, boule, nu e din 2004, e din 2003. Bine, sau nu e din 2004 fix, e din 2003, cu o zi înainte să fie 2004. Cui pasă? Când era... Eu zic ce știu, de ce trebuie să vină haterii? Scaute, să scrie acolo, uite, ăla așa, anul ăla. Mamă, vezi că e greșit. Frate, mă lasă-mă în pace, eu fac de distracție. Nu fac din obligație. Nu trebuie să știu totul. Nu zic de voi. Dar așa îmi făcea pe celălalt canal de YouTube și mă enerva atât de tare. Nu mai puteam. Și eu dacă îi comentam pe canalul lui, iarăși venea la mine. De ce comentezi? Frate, nu-mi plac haterii. Nu văd rostul lor. Mamă, am făcut episod de 7 minute. O să continui la vreo 14 minute, că YouTube-ul nu acceptă mai mult de 15. Am făcut un episod de 17 cu Minecraft. Dar nu se vede foarte bine, am filmat chiar cu tableta pe Xbox. Se vede foarte prost. Dar eu m-am distrat când am filmat, asta contează cel mai mult când faci YouTube, să te distrezi. Mamă, ce ușor mor ăsta aici. Mamă, mi-a aproape la viață. Nu, și asta. De asta ziceam. Haterii n-au un scop în viață sau sunt invidioși. De fapt, asta și haterii. Sunt invidioși pe tine. Deoarece văd ceva mai mișto la tine. Se optică. Și trebuie să-ți vină la ție. Prostule, boule. Ești ceva... Dacă v-ați uitat și la Mac și altele. Un episod asta primesc zilnic. Care erau mesaje de la hater. Mie nu mi se pare normal să scrie asta. Să fii invidios pe un om. Deoarece are ori mai mulți abonați decât tine, ori face videoclipuri mai bune. Sau am un coleg care tot are un hater pe canal și chiar mă enervează acel hater. Nu lasă să faci nimic. Nu lasă să facă nimic. Tot îl face. Bă, prostule, prost. Și tot asta, frate, lasă-l să facă, să se simtă bine. Asta contează când faci YouTube. Să te simți bine. Nu înseamnă să fii hater mai când dai dislike. Dacă nu-ți place ceva, poți să dai dislike. Dar să scrii comentarii și să îl înjuri în comentarii pe un om
Nu se pare normal. What? Ah. Da. În următorul episod, da, încă nu s-a terminat asta, că mai putem puțin să continuăm. Nu am probleme. What? Eu chiar am... Asta să țin. Eu, în afară de... Nu știu cum îl chema, Fly-cu... Nu... N-am avut alte probleme cu haterii. Numai nu am avut eu până acum. Fac, uitați ce e diferită din Minecraft, filmezi 4 de-astea. Oh, nu! Chiar e mișto! Fac. Uitați, puneți aici, da? Nu. Asta și ziceam, nu văd rostul haterilor. Dacă o să am hater pe canal, chiar o să mă enervez. Îmi plac haterii, nu știu. Chiar nu le văd scopul în viață. Să fiu un hater. Sau, în următorul episod știu. Ai de ca! În următorul episod. Aici terminăm primul episod din seria de Minecraft. În următorul episod o să vorbim despre hackerii din Minecraft. Sau hackerii din obicei. Și poate mai găsesc și alte lucruri de vorbit. Stați puțin să fac un crafting table. Și apoi chiar o să închei că nu mai pot să stau atât de mult. Apoi chiar o să mai fac un episod chiar azi. Da, azi fac următorul episod. Fac. Cred că o să vreau să-mi iau un laptop mai bun. O să vă zic în următorul episod. Aici terminăm. Da, tocmai am zis că mă apuc de crafting table. Și tocmai acum am zis să se ține episodul. Sunt praf. N-am nimic cu YouTube în aceste momente. Da, și tot ziceam că trebuie să vă simțiți bine când faceți YouTube. Dacă vă uitați la acest canal al meu și vreți să vă apucați de YouTube, eu chiar vă sfătuiesc să vă apucați, nu o să regretați. Așa eram și eu la început. Oi, de capul meu. Mamă, să vezi, o să vină haterii. Tot cu haterii eram și eu. O să vină haterii, o să... Nu. Acum știu că haterii sunt de fapt niște copii mici care au canal de YouTube. Acum dacă ziceam că au 0 abonați și eu am 0 abonați. Și nu mă supăr. Am murit. Hai că acum terminăm acest episod. Ne vedem în următorul episod, care tot azi o să-l filmez. La revedere, sper să dați like și să vă abonați